Olo, stați așa că am descoperit că eu așa ar trebui să mă filmez pentru YouTube. Hai, bună ziua! Fata de la Bifleș aici cu voi. La primul meu vlog. Primul meu daily vlog, pentru că o să vă iau cu mine la munte. Eu nu știu unde să mă uit. Mă uit la mine, să mă uit în cameră, habar nu am. E prima oară când fac YouTube. O să intru în istorie, treabă. Stați mă, că nu știu unde să... Stați, mă! Mergem la munte. Am fost weekendul trecut la munte, dar pentru că weekendul trecut a fost pe distracție, am nevoie de încă un weekend care să fie pe relaxare. Pentru cei care nu mă știți, eu sunt Flori, fata de la Bifleș, am o afacere, Bifleș se numește, un magazin online cu foarte multe produse accesibile la preț. O parte dintre voi mă știți de pe TikTok, cealaltă parte o să mă știți de pe YouTube. Și în curând și poate pe Instagram. Iar nu știu unde să mă uit. Vine greu, că aici 2 zile stau, să știți. Atât. Până una alta bagajul făcut și haidam. Deci trebuie să merg până la birou să iau niște produse, pentru că am rămas fără foarte multe produse și eu în bagaj nu mi-am pus și am nevoie. Deci o să mergem pe furat, apoi o să mergem pe cumpărat cârnați și mici și pe asculta Nicolae Guță pe drum. Da, ăsta este vibe-ul, gata, hai. Uite așa. Am și obosit, am cărat bagajul de pe balcon până pe hol. Nu știu cum o să mă descurc până jos la mașină, în fine. Rapid și outfit cu meu de plecat la drum, papuci, ia uitați, eu sunt în renovări. Papuci, bagaj frumos, compleuț, hai. Deci foarte greu să stai la etajul 4 și să pleci cu bagajul după tine. Exagerat de greu, efectiv. Să vă zic, eu nu m-am gândit când mi-am luat acest apartament, eu nu m-am gândit că nu am lift la acest apartament. Și că va trebui la un moment dat să car foarte multe lucruri, la un moment dat o dată pe săptămână, că mai face și noi cumpărăturile. Deci nu m-am gândit, eu am zis, mamă, da, e frumos, arată bine, îmi place, e irisit, tot ce trebuie. Nu vă luați, deci nu vă luați, vă rog eu, nu vă luați dacă nu aveți lift, pentru că este haos. Deci am luat bagajul, am luat gențile, mi-am luat iPad-ul, am închis geamurile, am scos din priză. Am închis ușa? Cred că am închis ușa. Hai, la drum. Deci e prima oară când fac vlog, nu mă criticați, nu mă judecați, nici nu știu ce e asta. La vârsta mea m-am apucat eu să fac vlog. Nici nu știu ce să vă zic, nu știu ce să vă împărtășesc, ce idei să vă împărtășesc. Da, mergem la munte. Ha, feța fashion. V-am pupat. Să vă zic de ce m-am gândit eu să fac daily vloguri. Că tot primesc pe TikTok. Mai vrem să vedem din viața ta, mai arată-ne, mai nu știu ce. Acum o să aveți efectiv vloguri întregi, minute întregi, în care o să vedeți ce face fata de la Bifleș în fiecare zi. În primul rând muncă, că nu ai cum. Și în al doilea rând o să mai și vedeți o distracție, o caterincă. O să vedeți și bune și rele aici. Ce fac eu? Bine. Așa, niște gânduri de drum. Sper să nu prind aglomerat, deci ultima oară weekendul trecut. Am făcut 5 ore jumătate până la munte. Eu nu știu cum trăiesc oamenii aia acolo să plece dintr-o parte în alta, cu noi care venim buluc peste ei. Mi se pare incredibil, efectiv. Ca să nu mai zic întâmplarea întâmplărilor, că m-am luat după locația fratelui meu de pe grup. Ne-a lăsat o locație pe grup, dar de fapt n-a lăsat pentru noi, a lăsat pentru un prieten. Și m-a trimis la Sinsei. Eu am ajuns la Sinsei și am zis, da, gata, asta e cazarea, aici ne cazăm. Bun, minunat. Mă dau jos din mașină. Nimic, era doar Sinseiul care era închis. Vă dați seama că mintea mea atât a putut să ducă, că eu mă duc la Sinsei? Eu sunt tare curioasă cât ați făcut voi cel mai mult până la munte. Țin minte un singur revelion, la un moment dat m-am mâncat pe mine să plec ultima și am făcut 9 ore și ceva pe drum. Am stat efectiv numai în trafic. Chiar sunt curioasă cât ați făcut voi, să zicem, nu știu, din București până în Bran. O distanță de genul ăsta. Dați aici un comentarii că vreau să știu cât a stat și ce ați făcut în mașină atâta timp. Eu nu mai aveam activități, în afară de a mânca un sandwich, a bea un suc, a asculta toate melodiile, zici că eram taraf, efectiv. Ascultam 3 secunde, o schimbam, ascultam 3 secunde, o schimbam. Nu aveam ce să fac.
Lăsați aici în comentarii cât ați făcut cel mai mult și ce ați făcut în mașină în timpul ăla. Încă mă gândesc ce să fac. Să fac daily vloguri aici pe YouTube, să împărtășesc cu voi pe unde mai merg, să vă împărtășesc experiențele mele ca și antreprenor. Și nu știu ce să fac aici pe YouTube. Eu am venit pe YouTube, bună ziua! A venit fata de la Bifleș pe YouTube, m-am pupat. Asta e tot. Postez aici. Dacă vă place, vă uitați, nu vă place, la revedere. Vă dau material să mâncați. Deci dacă mâncați acum, tamam bine, că m-ați prins la fix. Am chef de filmat. Hai, gagici, că am ajuns în paradis, ia priviți. Câte avem noi pe aici. În primul rând, iau strictul necesar. Atât. Să cauți strictul necesar și numai strictul necesar. Am nevoie de un fond de ten 20, ăsta de la Evelyn. Fix pe ăsta o să-l iau. Am nevoie de pudra translucită pe care eu o folosesc în zona de sub ochi, Better Than Perfect. Stați așa. Stați așa că nu e așa. Stați un pic. Să iau un acid hialuronic, că nu mai am de la Ușas. Și o să iau din produsele noi ceva și o să fie... A, nu, iau și apa micelară. Iau și o apă micelară. Sau nu iau de asta la altă mare. Nu, iau din asta pentru călătorit. Iau din asta. Nu știu, cremă din asta care e nouă. Încă n-am băgat-o pe site. Ah, și ăsta era și meche. Nu, că nu mai plec de aici. Că mă uit de la distanță de la ele. Posibil să știu exact ce îmi trebuie. Trebuie șervețele de machiante. Mi-am luat, bam, așa. Am luat cele necesare, haidam, la drum. Mă rog, până haidam la drum, mă duc să încarc mașina. Că are nevoie și broscuța mea. S-a oprit a voastră și la Starbucks, că de ce nu? Deci că pleacă la munte astăzi. Cred că mai degrabă vine muntele la ea decât să plece ea la munte. Și care este avantajul meu? Avantajul meu este că nu mi-e rușine absolut deloc să vorbesc în public. Deci deloc, nu mă interesează dacă oamenii se uită la mine, nu mă interesează dacă sunt bârfită, măcar aici. În general mă mai interesează, dar pe partea asta de filmat, de-aia nu mai pot eu, de-aia nu mai... Bă, să vedem. Taste. A făcut băiatul ăsta de aici. Era un băiat aici, zici că era Harry Potter. L-a făcut bine, rău de tot. A făcut top. Să stătem bine un pic așa. Așteptăm și după ceilalți. Să-și facă și bagajele, să se pregătească și ei. Da, plecăm. Și am văzut la vlogger ăștia că zic că dacă facem 1000 de like-uri, vă dăm nu știu ce, postăm următorul vlog. Fac și eu la fel. Dacă facem 500 de like-uri, că noi suntem mici, postăm următorul vlog, daily vlog. Și am văzut ăștia că dau telefoane, mașini, să vă facă, să vă uitați, să vă abonați. Dacă vreți să vă abonați bine, dacă nu, să fiți de râs. Și ce să vă dau? Maxim o comandă de la Bifleș, nu știu, mă gândesc la un cadou pentru voi, îl pregătesc, diseară la un șprițaru și revin aici, vă anunț eu. Mai zic, eu încă aștept să pregătească oamenii. Cred că ADHD-ul meu acum urlă. Nu-mi place să aștept. Și când e de plecat, știți cum sunt? Zic eu că mi-e lene să-mi fac bagajul, zic eu că și stau și pe ultima 100 de metri să mi-l fac. Dar și când plec. Nu știu ce să fac. Beau ăsta. După aia o să fac pipi. După aia o să mi se facă foame. Eu cred că prietenii mei nu știu la ce se hapă. Acum hai să vă povestesc un pic așa despre mine. Că poate unii dintre voi nu mă cunoaște și nu știți cine sunt, de unde am apărut. Cine mai e, domne, și asta care seamănă cu Tonciu. Sunt o antreprenoare. Numele meu este Flori. Pe TikTok mi se spune fata de la Bifleș, pentru că afacerea mea așa se numește Bifleș, site-ul pe care eu postez și prin care eu vând produse. Și postăm împachetări într-un mod foarte amuzant pe TikTok. Deci dacă încă nu ne-ați urmărit, mergeți și pe TikTok să ne vedeți. Avem aceeași denumire, Bifleș cu 2 de H. Vedeți acolo ce se întâmplă cu viața mea și cine sunt eu mai exact. Și poate prin intermediul YouTube-ului ăsta mă cunoaște și o să mă cunoaște și în varianta cealaltă, ce fac eu de zi cu zi. Că treceți pe la Starbucks, asta, Java Chip-ul, vi-l recomand din toată inima mea, e the best of the best, nu vă săturați, mai ales cei care nu beți cafea în general, luați-vă din asta. Da, recomand. Hai, dacă încărcăm căruța, de fapt am încărcat căruța
Și acum, stați că trebuie să le dau din aplicație, doamne, deci e foarte complicat. Mașinile astea electrice, să te ferească Dumnezeu. Și acum mergem să luăm și restul de oameni. Să vedem cât s-a încărcat căruța și să plecăm. Bam. Spui că nu am plătit tichetul, ca nebunesc. Ca care faceți aparatele departe de zici că trebuie să o iau cu trotineta până la el. Mulțumesc, mulțumesc și eu. O seară minunată alături de cei dragi. Hai, am plecat! E, uite, numai din astea o să vedeți la mine. Mai încolo, Nicu Paleru. Stați aproape. Discutam despre faptul că eu nu o să mă mărit niciodată. Că de fapt nu, că nu vreau să mă mărit. De ce nu vrei, Flori, să te măriți? Eu nu vreau să mă mărit. Pentru că eu nu vreau actele alea să le semnez. Eu nu vreau... Nu știu de ce nu vreau. Nu vreau să mă duc să dau cu subsemnatul. Nu vreau să iau pe individul la nicio femeie. La nicio mamă. Trăpesc eu copiii de la mame. Iau eu copiii de la mame, pe bune. Lasă, frate, că am crescut o viață întreagă cu femeia aia. Cine sunt eu să-l iau de la masa? Da, pe bune, acum. Da, ce? Eu am făcut acte. Da, Eu am făcut acte. De ce ai vrut să faci act? Na. Că așa am simțit. Zic că este aleasa mea. Drop de mic. Deci, că ți-a aleasă, ai vrut să semnezi. Așa foc ai avut pe tine de ai vrut să dai cu iscalitura. Ia, nu pe mine. Un ochelarii, că în cazul în care m-am mărit vreodată în viața asta, Să zici că n-ai nu fost sunt eu. Da. Mi se pare corect, o decizie Da, foarte da, responsabilă. Așa. Nu m-am mărit, și de fapt, nu că nu m-am mărit. Eu aș vrea Da. să fac în biserică, pentru că am un respect foarte mare față de Dumnezeu și față de părinții mei. Și petrecerea. Vreau să ne îmbătăm, să ne facem porci. Să facem cocină de porci. Dar nu vreau să mă duc să fac puze din ele. Acum vă puteți săruta. Câși, ne sărutăm acasă. Ce vă zic? Există la mine două variante. Ori zic de la început treaba asta că nu vreau, să vedem cum reacționează, ori zic după vreo 5, 6, 7, 8 ani, îi fac surpriză. Ia prin surprindere. După ce îi fac 3 copii, zic, bă, aici, asta, atât. Deci, cum ar veni? Depinde cât costă inelul. Nu, glumesc, mă, nu. Nu vreau ideea asta de acte și de, nu neapărat responsabilitate în sine, pentru că relația în sine vine și cu o responsabilitate, nu? Vine și cu niște decizii pe care trebuie să le iei la comun. Adică nu e doar de tine, nu ține doar de tine decizia asta. Sunt lucruri pe care trebuie să le expui pe masă și trebuie să le pui. Acum depinde și ce simți cu omul respectiv. Dar nu, eu nu mă mărit. Dacă mi-o face frate vreo vrajă. Să te văd atunci. Să-ți poți imaginile astea, să mi le trimiși și mie să le pun și la arhivă acolo. 1.000.000 pentru fiecare dată de câte ori spun, ia uite-l și pe ăsta. Da. Bă, nu fă rele. De câte ori spun că nu m-am mărit. Da, de multe și îmi pare rău că n-ai filmat la început. Asta cu, te chem la mine la nuntă ca să-ți plătești meniu. Păi stai frate, așa poți să-ți dau un telefon, ce faci vineri seara, bosul meu? Ești liber, hai să mâncăm un mic, hai să știi, te scot la o masă. Un om să-mi plătească mie florale și, nu știu, mi se pare că s-au transformat toate lucrurile astea. Monetizat. Da, foarte, foarte, foarte mult. Nu știu, în timpul ceremoniei, parcă, bă, eu cu al meu mă iau, nu? Eu cu al meu nu prea apar. Vreau să știu și eu unde sunt la această nuntă. De ce nu mănânc? De ce nu mă distrez? De ce stau să pupă toată lumea în cur? Ia pupați-mă, frate, voi pe mine în cur. Și stați toți după mine. Văd o plotă de femei și de bărbați care merg după mine la baie. Să mă bucur de moment, dar vreau să organizez aceste momente doar să mă bucur. Adică nu vreau o legătură, hai să facem poze, hai să ciocănim cu toată lumea, ciocănescu. Dai frate, că te știu dată ani de zile, că de-aia te chema la mine la nuntă, nu? Deci, oameni buni, de-aia nu m-am măritat. Bine, nici n-am găsit vreun fiu al unei mame risipitoare sau ceva. Că așa eu poate m-aș fi luat. Bine, nu cred. Nici nu zic da, nici nu zic nu, hai să o luăm așa, că nu știi până la urmă niciodată ce se întâmplă. Să existe vreun motiv de ceartă pe mai târziu, că nici el nu mă cunoaște pe mine 100% și nu o să mă cunoască, dar nici eu pe el și nici nu o să-l cunosc vreodată 100%, sau oamenii se mai schimbă între timp. Și nu vreau ca la un moment dat să existe o mică chichiță, nu știu, mai ales asupra banului. La mine e o problemă. Eu nu mă cert de la bani. Scurt. Că i-am pierdut, că i-am dat, că mi-ai dat, că nu știu ce, nu vreau discuții de la bani. Vreau discuții de la nume. Ești pe numele meu și nu știu ce. Nu există. Orice chestie ce se poate evita, prefer să nu le am. Prefer să nu mă leg la cap cu așa ceva. Așa, dar spune cum ai vrea să fie soțul. Bărbat. Să fie mai frumos ca Dracu și Draca și mai frumos sângele. Vezi că asta este vorba lui mama?
Le curbat. Mamă, ia-ți unul care să fie puțin mai frumos ca dracu. Și de unde știm cum arată dracu? Asta cred că eu sunt dracu. Să fie mai frumos ca mine. Eu Da, cred că la da. asta se referea fata. Dar cum îl iau să fie mai frumos ca mine? Imposibil. Asta zic. Inteligent. Să fie un om Dus la informat. extrem. Un pic de prost mai... La casa omului nu strică. Oricum eu vin cu bagaj. Asta e generația asta care e un pic defectuoasă, știi? Că poate tu ai avea dorință de a face lucrurile în mod tradițional. Că ar fi frumos să găsești pe cineva cu care să-mi întemeiezi o familie și care să fie totul cum trebuie și așa, știi? Ar fi... Dar te uiți un pic și la generația de acum și parcă ai niște dubii. De asta se instaurează și fricile astea în noi, știi? Și acum, după discuția asta, parcă am o dorință așa să plec la o nuntă. Dar nu a mea. Auzi. Chiar de mor de măritată. Și m-am dus. Ține-te fâi! Ține-mă fâi pe mine! Ține-mă pe mine! Și acum, auziți, oameni buni! Și... Mai tare! Dacă are Rolex și Hublot, uit că ai statică de România! Uite-mă, Marian! Participă la Instagram. Hai că am oprit și până la benzinărie, că ni s-a făcut un pic de fomiță așa după mers pe stradă. Nu ca mergem noi pe jos, că mergem cu căruța, dar se mai face și o foame. Te mai ai așa, mai te mai ai pe stânga, pe dreapta, de la o vârstă, na. Și acum după ce se uită toată lumea la mine, că mă filmez de nebună, hai să mâncăm, să vă arăt și cel mai bun sandwich de la OMV. Am băgat aseară așa, pește cu maioneză, porumb fiert și am băut niște teddy. Pește pane. Și corpul rezistă. S-a venit pe sandwich. Dați-vă. Mamă, iar îl iau invers. Deci oameni buni, sandwich-ul ăsta cu șnițel și cu ardei și cu ceapă și cu toate ornamentele și orientele și continentele. Recomand. Ia să vedem. Da, frige. Mamă. Mi-au dat țeapă. Nu crește făiarba asta. Îl dovedim și pe ăsta. Bună. Are și ceapă? Nu. Ai spune asta, am întrebat. Am zis nu contează. Cade sosul, ceea ce e cel mai important, ai grijă la sos. Așa. Și la Mac. Mâncați combinat hamburgerul cu cartofi sau mâncați cartofii și apoi hamburgerul sau hamburgerul și cartofii separat? De le mâncați separat sau le mâncați combo? Cum trebuie, combo. Combo? Adică bag o gură de un cartof și o gură de sandwich în cartof? Da, așa trebuie. Dar sunt oameni care mănâncă doar cartofii și după aia mănâncă sandwich-ul. Sunt bune? Ia să vedem. Are gust de pepene galben, de ce e roșu? Ce bune sunt astea? Știi cât de bune sunt? Ia atins, bă, Mamă, ia stai, mă, cât costă astea? Sunt scumpe? Ce? Mamă, uitați-vă priză, ce are? Ia să văd. Cacao. Da, cacao, da. E pochiuț. E ok. Nu, ar fi mai bun dacă ar fi băgat un pic la frigider, să fie reci. Că acum sunt un pic, Au uite, stat în soare, boss. gen, știi? Hai, Aici am dat la drum. Doamne de la Kaufland, care vreți să mă susține aici, să știți că și eu vă susțin pe voi. Ia uitați, domnule de la Kaufland, ce caută bake rolls-ul aici? Ce să zic? Doamne de la Kaufland, luăm și noi cafelina cappuccina pentru dimineața? Avem Ai venit cu bătrânii la drum? Ca să ne înțelegem despre ce discutăm. oameni responsabili, adică au plecat cu copilul în vacanță, nu l-au lăsat acasă. Cât suntem păi? 3, ne ajung 2 dimineți. 12 lei, au scumpit ăștia prețurile de grăbute meu. Da, domnul, un autograf, desigur, ia. La mic dejun mă duc să iau și o curiță, un crembulici dacă vreți. Mă duc eu cu... Crembuș meda de pui, Adina nu? filmează. Încă dimineață. Să mănâncă dimineață? Da. A, acasă nu mâncăm, dar când mergem în vacanță mâncăm. Hai de capul meu, fii atent că voi ce pizza au scos. Ia uite, bă, maciuana, cinana, maciuana, cinana. Să luăm ketchup și muștar. Neapărat. Da, ăla e topul meu, de fapt, cel mai mare. Cum ziceam? Ștar la mine dulce, claro que sí.
Eu sunt. Da, eu sunt. Vrei să mă îmbrățișezi? Mai recunoscut așa? Sunt vendetă, sunt vendetă. Dulce, nu? De la Burgan? Dă-l la 1 leu? E bun și ăla. Bă, fără mișto. Petiție să băgați muștar la 1 leu. Dacă nu, dau frăcete la. Nu, stai și uite, nu? M-ați supărat. Amestecul este mică porc. Da, ia. Cel mai bun. Mamă, e dangerous aici. O vedeți acum cu craci în sus. Sunt oameni aici. Let's go. Ce ai făcut, Florin? Poze. Până la cazare mai facem încă 1000 de poze cu copii și... Și am ajuns lejer de vară. Ia uitați, frumos. Aici sunt cabanele. Nu, stați că arăt prost. Aici sunt cabanele. Și aici sunt surorile mele. Oh, sunt supărate. Ce faceți, făi, așa? Ce aveți, făi? Și eu cu totul, probabil, și n-am... Deci s-a rezervat după aia tot pe Trevălmiei, te-a făcut și altă rezervare. Ah. Adică nu e... Da. Ok, și atunci noi unde stăm? Sus, jos? Numărul 3, cum am și trimis pe WhatsApp. Deci să vă arăt cum este intrarea aici. Deci ca să vă arăt, noi am venit pe drumul ăsta așa, frumos, da, am parcat-o aici și noi trebuie să mergem pe aici, frumos, da, la ultima cabană. Aia, de acolo. Deci ia priviți aici drum, da? Frumos, cu grătărelul, cu aranjelul, toate cele. Ah, am ajuns la munte. Hai, poftă bună, oameni buni. Mai pe seară chefuim împreună. Cine a rezervat aici un caban? La mama dacă ne-am dus. Vai, ce fain! Asta-i de la baie pe custate. Ah, avem lumină, hai! Vai, cât de mișto poate să fie! Avem așa, mini bucătărioară TV, ăsta mai târziu o să-l scoatem afară, că n-am luat boxă cu noi. Să vedeți ce facem aici. Măsuță și aici, viața mea, sufletul meu, ia uitați. Mamă! Hai la Munte Bran, auziți, unde suntem? Deci frumos, un view. Eu mă uit la ele la mine. Așa. Întrebarea mea este, noi trebuia să avem ciubăr. Ciubărul unde este? Eu nu găsesc acest ciubăr. Unde? Asta este ciubărul? Dar nu știm dacă este al nostru sau al vecinilor. Cred că este doar al vecinilor, cabana pe care noi trebuia să o avem și am înțeles că a fost o încurcătură și nu o mai avem noi. Și la baie aici jos și după aia sus. Deci și baia cum e. Drăguție și la baie. Ok. Gen, am frumos când stau eu și mă aranjez. Hai sus. Aici vom avea o mică problemă. Cameramanul meu, haide, fă-ți curaj. Haide, haide. Cred că dorm eu, haide. Cred că dorm tu, da, aici. Vai, cât de tare este! Deci trebuie să vedeți cât de tare poate să fie. Ceva. Mamă, ce poze își face mea aici mâine dimineață. Rivieră. Cât de tare se vede. Foarte așa pe rustic și modern în același timp, adică foarte, foarte tare. Da, chiar este. Lasă deschis. E mișto rău de tot, adică chiar e șmecher rău. E. Da, arată bine. Mă așteptam să fie mai jos, dar e ok. Adina e un pic cu urcatul aici, dar n-are treabă. Ce ai, fată? Dai treabă că ea 2 face de șprițuri, 5 știi ori. cum te duci? Rostogol. Bă, nu mai furați, mă, de unde vă duceți. Potoliți-vă, nu mai fiți români peste tot.
Mai puteam să fii prima care mă ajută. O scară de asta. Bă! Dă-te, bă! Cover-ul ăsta îl mai folosiți? Și eu mai pe scurt, pentru că ne-a încurcat cazările, ne-a încurcat cabanele, primim un ciubăr gratis mâine, nu? Da, că doresc să se încălzească sărac. Avem un ciubăr gratis, omul de treabă. A vorbit al meu la telefon cu doamna de la TV-uri, zici că era vecina de la Doi Floarea. Hai bine, te sun eu, îți dau mesaj pe WhatsApp. Auzi, dau un pachet promoțional pentru 3, se poate. Și aici ne bem noi cafeaua, caflina, cappuccina, da. N-am scăpat de drujbă, n-am scăpat de nimic. În vacanța asta suntem țâță de mâță. Aventura strigațura, sunteți pregătiți? Stați că nu pot să mă pun. Aha, Cirșu, scuze. Dați așa. Niște culori, că ele sunt mai acolo. Este culoare. Motivul real pentru care noi am venit la munte. Aici centrala, frumos. Veselă. Sper că omul ăsta a numărat bine ce se întâmplă aici. Că am venit. Dați-vă că la urcare e bine, stați să vedeți la coborâre. Coborâre pe modul Charlie Chaplin. Ați văzut vreodată în viața voastră modul ăsta? Doar pe modul ăsta se poate coborâ. Vedeți? Și atenție aici e important, punctul de stres, da? Am stativ, ia vedeți. Frumos, la viluța. Oho, e destul de măricică dacă mă întrebați. Deci, supărarea mea foarte mare este că doamnele de aici prind Golden Hour-ul și eu nu-l prind. Aia era cazarea noastră, aia era viluța noastră, uite, fix asta de aici. Balconul ăsta, îl vedeți? Da, era al nostru. Da, pentru că a făcut o confuzie, domnul nu mai e al nostru. Dar este o siameză acolo la acel balcon și cred că o să fur. Deci, domnul, dacă vedeți asta, dacă rămâneți fără siameză sau ce rasă imperială este acea pisică, să știți că este la fata de la Bifleș. Atât vă zic. Uitați-o. Deci uitați-o, vă rog eu. Uitați-o tu, să o iau acasă, să încerc să o iau acasă pe această individă. O ședere minunată la domnul, cum îl cheamă fată? Sergiu Voicu, dacă vezi asta să știi că ne conectăm la YouTube-ul tău. Domnul Sergiu, o să aveți în searching Nicu de la Căzănești. Bine ați venit în familie, ia uzi. Un discount lejer de mă culc o oră și ne auzim mai târziu. Și am intrat în misiune. Da, iubire, ce vrei? N-are mama să-ți dea, ia, fată, dă și mie niște sticks. Doamne, ia iubirea lui mama, ia. Stai ușor, făi ușor. Da! Stai că nu am 2 mâini. Trebuie să mă ajute prietena mea, dacă m-a ajutat și prietena mea aici să hrănesc. Ia, gălușcă, ia iubirea mea, ia. Stai, iubire. Da, și că prințesa știe și trucuri, ia. Ia uite-o! Hai, mă, Martinel. Băi, Martinica, ți-ai iubitul mic. Și un outfit check așa de noapte bună, dar nu o să fie noapte bună, pentru că noi continuăm, facem grătărelul acum și ne băgăm și la un serial frumos. Deci eu v-am zis, pe relaxare. Și avem așa pijamăluța asta cu pantalonaj din Primark, pe care eu efectiv o ador. Am devenit obsedată de pijamalele de la Primark. Nu mă întrebați de ce, este un material pe care efectiv eu îl ador. Și bustiera asta, tot așa, tot de la Primark o am, e stil sutien, da, foarte confortabile. Deci ador, efectiv. Ne demachiem și hai da, pe relaxare. Și nu că ador lumina de la baia asta, deci eu ador lumina asta, na. Și am plecat. Și ne-am găsit activitate. Sosi Netflix-ul. Bine, v-am găsit în bucătăria Jamilei. Astăzi vom găti, bineînțeles, tradiționalii cartofi prăjiți crocanți de la Kaufland. Deci, practic, luăm cartofii din punga aceasta, o sfâșiem frumos, o punem acilișa, cerem la vecinul niște ulei spornic, pentru că noi nu am avut această capacitate de a cumpăra ulei și îmbăiem toți cartofii ăștia într-o tură de ulei. Astăzi și nu mâine. Mâine vedem. Poate vom cumpăra ulei. Da?
Noi, practic, în seara aceasta, stăm aici și ne uităm frumos la ce serial. Vino, Curi filmează, vino. Wednesday e episodul 3, sezonul 2. De ce nu ne uităm de la primul? Pentru că prietena mea... Nu, bine, eu nu mai am chef să stau să le dau de la început, da? Și am zis, nu, prietena mea, eu îți fac rezumat și de aici te uiți. Și cam asta s-a întâmplat. O seară... Mănâncă și în seara asta, ia uitați aici, frumos. Lăutărește cum ar veni, da? O masă delicată. Deci băutura asta nu este a mea, aceea nu este a mea, eu sunt pe apă. Corect, da, prietenii mei? Nu, bun, acum ei... ei acum fac mișto de mine. Hai, să ne fie... Mamă, dacă vezi asta, să știi că eu... Vezi, să vii cu sticla de apă. Stați să vă pun la masă. Nu mănâncă nimeni. Ei dau cioc-cioc, că ei beau, eu nu. Altfel intră toată micul ăsta lejer. Aha! Cer și eu scuze la cartofi ăștia crocați. Am dat 1 milion dacă știu melodia? Nu. Fac. Mănânc grătarul cu ketchup-ul. Mici cu ketchup, nu cred. Mici cu ketchup? Da. Cârnați cu ketchup, mici cu ketchup, mari cu ketchup. Și disparte. Ketchup-ul toată, că așa se mănâncă grătarul cu ketchup. Revin mâine.